Un SUV militarizat. Este prima impresie pe care o lasă prototipul, care va fi prevăzut cu o turelă ce susține o mitralieră automată de 7 mm. Sistemul, comandat în întregime din interior, este fabricat de uzina mecanică București. Totul este electronic programat. Aici am controlul muniției, salvă de 3, serie scurtă, serie lungă. Noul Duster pentru armată poate să tragă în inamice în timpul mersului și este greu de prins într-o ambuscadă. Turela se rotește 360 de grade. Sunt misiuni de patrulare, misiuni de pază perimetrală, cercetare, poate fi adaptată pentru misiuni medicale. Motorizarea mașinii militare nu este diferită față de modelele obișnuite. Motorul are capacitatea de 1600 de centimetri cubi și funcționează cu motorină. Vehiculul, sigur, permite și alte upgradări în funcție de cerințele armatei. Pentru moment, modelul Dacia Duster, varianta pentru armată, este în teste și guvernul francez așteaptă rezultatele probelor. Vrea să semneze un contract cu Dacia dacă specialiștii militari vor fi mulțumiți.